Din studiul istoriei, noi rămânem cu un anume fel de a privi trecutul umanității, liniar, ca pe o înșiruire de cuceriri umane, iar pământul din jurul nostru ca pe un simplu decor. Recent, am călătorit împreună pe urmele grâului și am văzut cum o singură iarbă sălbatică a modificat ireversibil destinul speciei noastre. Însă, cu mult înainte ca prima secară sau primul bob de grâu să fie aruncat în brazdă, o altă prezență tăcută și misterioasă începuse deja să schimbe subtil regulile jocului dintre om și natură. O regăsim astăzi în livezile noastre, adesea trecută cu vederea, deși ascunde în ea o mare iluzie biologică. Este vorba despre smochin, adică ficus carica. Ceea ce noi culegem toamna și numim smochină, nu este un fruct în sensul propriu al cuvântului. Și, oricât de atent ai privi această plantă de-a lungul unui an întreg, nu îi vei vedea niciodată florile deschizându-se spre cer, primind lumina soarelui, sau petalele purtate de vânt. Smochinul rulează un software biologic unic, complet diferit de restul arborilor care îl înconjoară. El își dezvoltă întreaga inflorescență la interior, complet izolată de mediul extern, într-o structură anatomică închisă, numită în botanică siconă. Această capsulă vegetală ascunde o adevărată grădină secretă, un microcosmos întunecat unde sute de flori microscopice tapetează pereții interni, așteptând o polenizare care pare să contrazică toate legile clasice ale biologiei. Dar dincolo de această bizarerie botanică, dincolo de biologia fascinantă și aproape stranie pe care o vom descurca împreună, smochinul ascunde o istorie profundă. El nu este doar un pom fructifer adaptat cu greu în grădinile noastre, ci o relicvă vie a originilor noastre. În mod dovedit, a fost prima tehnologie agricolă reală a umanității, un organism pe care am învățat să-l multiplicăm înaintea oricărei cereale, și monedă de schimb biochimică ce a clădit din umbră primele mari imperii ale lumii antice. Rămâneți alături de mine în această nouă călătorie din cuibul vrăbilor, pentru a descifra codul secret al plantei care a deschis de fapt istoria agriculturii. Gilgal 1 și dovada primei agriculturi umane. În general, suntem învățați că marea ruptură evolutivă a omenirii, adică trecerea de la stadiul de vânător-culegător la cel de cultivator sedentar, a început în mlaștinile și văile fertile din semiluna roditoare, odată cu domesticirea primelor fire de grâu și de ors. Această narațiune clasică plasează nașterea agriculturii într-un orizont de timp situat acum aproximativ 10.000 de ani. Însă, descoperirile arheobotanice din ultimele decenii au dărâmat din temelii această cronologie, scoțând la lumină o realitate mult mai profundă și, în același timp, tulburătoare. Adevărata revoluție nu a început cu o cereală, ci cu un arbore. Pentru a înțelege acest salt, trebuie să călătorim în timp, în Valea Iordanului, în situl arheologic cunoscut sub numele de Gilgal 1. Aici, adânc îngropat în straturile sedimentare ale unui sat neolitic timpuriu, cercetătorii au descoperit un depozit fragil de smochine carbonizate. Datarea cu carbon 14 a stabilit o vechime greu de imaginat, peste 11.400 de ani. La o primă vedere, descoperirea putea părea banală, resturile unor fructe sălbatice culese la întâmplare de o comunitate primitivă și uitate în vatra focului. Însă, adevăratul șoc a apărut în laboratoare, sub lentilele microscoapelor electronice. Analiza morfologică și structurală a țesuturilor carbonizate a demonstrat o anomalie biologică majoră. Acele smochine nu aparțineau unei specii sălbatice. Ele proveneau dintr-o variantă mutantă, complet sterilă, o formă timpurie de ficus carica, afectată de partenocarpie. În natură, o astfel de mutație este o condamnare rapidă la moarte, pentru planta căreia îi se întâmplă. Planta mutantă își umflă capsulele vegetale, însă florile din interior nu pot produce semințe viabile. Fără o linie de descendență genetică, specia ar fi trebuit să dispară în doar câteva generații, sufocată de propria sterilitate. Și totuși, acele smochine existau în cantități mari, depozitate controlat de oameni. Cum a fost posibil? Explicația științifică indică o singură concluzie logică. Pentru ca acea plantă sterilă să supraviețuiască și să se propage, a fost nevoie de o intervenție directă, chirurgicală, din partea omului preistoric.
Oamenii acelor vremuri au înțeles un mecanism tehnic remarcabil. Au realizat că dacă tai o creangă din acel smokin mutant și o îngroapă adânc în solul umed, ea va prinde rădăcini, generând o copie identică, o clonă perfectă a plantei mamă. Acest detaliu tehnic rescrie tot ceea ce știam despre originile noastre. Cu mai bine de 1000 de ani înainte ca primul bob de grâu să fie cultivat în mod sistematic, omul stăpânea deja o formă avansată de biotehnologie vegetală, înmulțirea prin butășire și conservarea unei linii genetice sterile. Comunitatea de la Gilgal 1 nu se mai limita la culesul oportunist. Ei stabiliseră, la scară largă, prima cultură organizată și dependentă de mână umană din istoria planetei. Smokinul devenise, oficial, primul organism viu domesticit de umanitate. Aurul dulce al Imperiului Acadian. Această tehnologie de clonare din Neolitic nu a rămas doar un instrument de supraviețuire. Ea a devenit, câteva milenii mai târziu, fundația pe care s-a ridicat primul imperiu cunoscut al omenirii, Imperiul Acadian, condus de legendarul Sargon cel Mare. Când ne gândim la cucerirea Mesopotamiei, mintea ne fuge la arme din bronz și armate nemiloase. Însă, istoria oficială omite un detaliu crunt. În deșert, o armată nu este ucisă de inamic, ci de foame. Iar Sargon a câștigat războaiele nu doar cu soldați, ci mai mult cu un sistem logistic secret, bazat pe o cultură de stat, administrată cu o rigoare militară, și anume, culturile masive de smokin. De ce tocmai smokinul? Întrucât în scrisurile în argilă ale vremii, ne dezvăluie o realitate fascinantă. Smokina uscată era singurul aliment capabil să concentreze o cantitate uriașă de calorii, zahăr și energie într-un volum microscopic, fără să se altereze luni de zile în sacii de piele ai soldaților. Era practic prima rație militară concentrată din istorie. Soldații acadieni puteau mărșălui sute de kilometri prin arșiță, transportând o hrană ușoară, dar extrem de densă biochimic, care le asigura o rezistență fizică superioară inamicilor. Dar miza era mult mai mare decât hrana trupelor. Smokinul a fost în centrul primului sistem de spionaj economic documentat în istoria scrisă. Pe tăblițele de lut cuneiforme s-a păstrat o cronică uimitoare. Într-o campanie militară din Anatolia, Sargon cel Mare nu a trimis soldații doar să prădeze, ci a ordonat o misiune specială, să aducă în Acad, butaș și specimene rare de smokin, trandafir și viță de vie. De ce? Pentru că în Mesopotamia antică, smochinele de calitate superioară deveniseră valută forte. Ele erau exportate ca un produs de lux absolut, către popoarele așezate în zonele muntoase din nord, care nu aveau acces la această plantă. Sargon a înțeles că cine controlează genetica și producția smokinului, controlează rutele comerciale și finanțele lumii cunoscute. Acest arbore asigura stabilitatea economică a palatului, fiind privit ca un indicator de putere. Monarhii mesopotamieni își măsurau măreția, nu în palate de aur, ci în suprafețele livezilor regale de smokin. Cuceririle s-au făcut cu sulițe, dar imperiul s-a menținut prin monopolul strict asupra acestui aur dulce. Pactul evolutiv și rezolvarea genetică. Cum funcționează însă acest organism în sălbăticie? Cum se poate poleniza o plantă ale cărei flori nu văd niciodată lumina soarelui, fiind blocate hermetic în acel labirint interior? Răspunsul ne dezvăluie faptul că smokinul este o specie profund ancestrală. Spre deosebire de majoritatea pomilor fructiferi moderni, natura a separat biologia smokinului sălbatic în două sexe complet diferite. Există pom mascul, care nu produc fructe comestibile, ci doar polen, și pom femelă, cei care dezvoltă smokinele zemoase și dulci. Pentru ca cele două sexe să comunice, a fost nevoie de un pact evolutiv extrem de strâns, încheiat în urmă cu peste 60 de milioane de ani între smokin și o singură specie minusculă de insectă, Viespia smokinului, din familia Agaonidae. Vorbim despre o creatură de doar 1 milimetru, a cărei viață este legată umbilical de acest arbore. Totul începe în interiorul capsulelor verzi dintr-un pom tată, care funcționează ca o adevărată pepinieră pentru insecte. Aici se nasc aceste ființe minuscule. Masculii acestei specii de viespe nu văd și nu au aripi să zboare.
Singurul lor rol biologic este să fecundeze femelele tinere chiar în interiorul florilor, după care sapă tuneluri minuscule în coaja smochinei și mor, fără să vadă vreodată lumina zilei. Prin acele tuneluri săpate de masculi, femelele tinere, care au arit ies afară. Însă, înainte de a părăsi capsula, ele se tărăsc prin florile masculine ale pomului tată și se încarcă pe tot corpul cu o pudră fină de polen. Iar realitatea din momentul în care părăsesc pomul tată este de-a dreptul tulburătoare. Ghidată de instinct și de un miros chimic specific, viespea femelă zboară în căutarea unei noi capsule verzi pentru a-și depune ouăle. Din greșeală, ea confundă arborii și aterizează pe un pom mamă. Pătrunde în interiorul smochinei printr-un canal microscopic numit ostiolă, iar tunelul este atât de strâmt încât, în timp ce se trăște înăuntru, forța de frecare îi smulge definitiv aripile și antenele. Este o călătorie fără bilet de întoarcere. Odată ajunsă în această cameră obscură, insecta nu mai poate ieși niciodată. Însă, în timp ce se tărăște pe pereții interni încercând în zadar să-și depună ouăle, ea scutură de pe corpul ei polenul adus de la arborele tată. Misiunea ei se încheie aici. Insecta moare captivă în întuneric, dar lasă în urmă o ștafetă biologică. Florile pomului mamă au fost polenizate. Pe internet circulă mitul urban cum că, atunci când mănânci o smochină, mesteci cadavrul unei viespii, ceea ce este complet fals, desigur. În realitate, smochinul secretă o enzimă puternică numită ficină, care dizolvă și reciclează complet corpul de chitin al insectei, transformându-le în aminoacizi asimilați în totalitate de plantă, iar pulpa fructului începe să acumuleze zaharuri și să se coacă. Dar cum a rezolvat omul această ecuație pentru a putea cultiva planta la scară largă, fără depinde de un mecanism atât de fragil și de prezența unui insect, de 1 milimetru? Răspunsul reprezintă o nouă dovadă de bioinginerie empirică, similară cu cea pe care am analizat-o la usturoi. Selecția soiurilor partenocarpice, numite în limbaj horticol, soiuri comune sau persistente. Sunt exact pomii pe care majoritatea dintre noi îi avem astăzi plantați în curți sau în grădini. Prin această mutație controlată și salvată de om de-a lungul mileniilor, smochinul de cultură a primit un nou set de instrucțiuni genetice. Planta a învățat să-și umfle capsulele, să acumuleze zaharuri și să-și coacă fructele în mod spontan, ignorând total absența viespilor sau a polenului. Micile bobițe crocante pe care le găsim în interiorul smochinelor din curtea noastră nu sunt semințe adevărate, ci doar învelișuri sterile, goale pe dinăuntru. În livezile noastre, prin eliminarea reproducerii sexuale, smochinul a devenit o clonă perfectă, curată și complet independentă de capriciile faunei sălbatice. A devenit o tehnologie antică, perfecționată să rodească la simpla comandă omului. Așadar, smochinele pe care obișnuim să le mâncăm nu au dizolvat niciun viespe de niciun fel, niciodată. O inginerie genetică de mii de ani. De ce smochinul din grădină face fructe fără intervenția viespilor? În stare sălbatică, supraviețuirea acestui arbor ancestral depinde de un echilibru extrem de fragil. Natura a separat biologia smochinului sălbatic în două sexe distincte, pom mascul, care produc doar polen, și pom femelă, care dezvoltă fructele zemoase. În ecosistemul nativ, comunicarea dintre acești pomi este asigurată exclusiv de acea viespă microscopică din familia Agonidae. Fără ea, în sălbăticie, reproducerea sexuală a plantei se oprește, iar fructele cad din pom verzi și sterile. Dar cum a rezolvat omul această ecuație pentru a putea cultiva planta la scară largă, fără depinde de un mecanism atât de restrictiv? Răspunsul reprezintă o nouă dovadă de bioinginerie empirică, similară cu cea pe care am analizat-o la usturoi. Selecția soiurilor partenocarpice, numite în limbaj horticol, soiuri comune sau persistente. Sunt exact pomii pe care majoritatea dintre noi îi avem astăzi plantați, în curți sau în grădini. Această sterilizare genetică nu este rezultatul unor laboratoare moderne, ci este produsul unei selecții umane de mii de ani. Generații după generație, agricultorii antici au observat că anumiți smochinii mutanți aveau capacitatea rară de a-și păstra și coace capsulele vegetale în mod spontan,
chiar și atunci când insectele lipseau, cu desăvârșire. Planta pur și simplu a primit un nou set de instrucțiuni. Ea își umflă celulele, acumulează zaharuri și își coace fructele ignorând total absența polenului. Acele crengi mutante au fost tăiate de strămoșii noștri, plantate separat și multiplicate la infinit prin clonare, dând naștere soiurilor pe care le cultivăm astăzi în siguranță. Dacă veți tăia o smochină din propria curte, veți observa în interior sute de bobițe mici și crocante. Mintea ne spune că acelea sunt semințe, însă în realitate este o altă iluzie. Sunt doar învelișuri sterile, complet goale pe dinăuntru. În peisajul horticol actual s-au cristalizat câteva varietăți celebre, adaptate remarcabil de bine, inclusiv la clima din România, fiecare cu o identitate genetică unică. Brunswick, poate cel mai răspândit și recunoscut soi din Europa temperată. Este un smokin de o rezistență formidabilă la ger, caracterizat prin frunze adânc crestate, cu lobii foarte înguști, aproape geometrici. Produce fructe mari, alungite, cu o coajă nuanțe de bronz violet și o pulpă de culoare a chihlimbarului, extrem de dulce. Mov de Dobrogea sau smokinul de Constanța, o varietate locală, aclimatizată de generații în bazinele calde ale României. Este un pom viguros, o adevărată relicvă balcanică, ce oferă fructe rotunde, cu o coajă violet închis, aproape neagră la maturitate completă și un interior intens aromat, perfect pentru dulceață. Dauphin sau Rouge de Bordeaux, un soi clasic francez, renumit pentru eleganța sa. Este extrem de apreciat deoarece are o capacitate dublă de rodire în verile lungi. Produce o primă recoltă timpurie pe lemnul vechi din anul precedent, urmată de o a doua recoltă, spre toamnă, oferind smochine mari, zemoase, cu reflexii roșiatice. Albul de Marsilia, un soi istoric, cultivat încă din vremea Romei antice și preferat în trecut de elitele Europei. Produce smochine cu coaja verde-gălbuie, însă interiorul ascunde o pulpă translucidă, de consistența mierii, fiind considerat etalonul de dulceață în lumea smochinilor. Acestea sunt doar câteva dintre piesele de rezistență ale unei liste uriașe. În realitate, există sute de alte varietăți spectaculoase, de la smochinii uriași din bazinele mediteranene, până la hibrizii pitici, capabili să rodească în ghivece pe balcon. Nu le voi enumera pe toate aici. Las această poartă a curiozității deschisă pentru voi. În livezile noastre, prin eliminarea reproducerii sexuale, smokinul a fost transformat într-o clonă perfectă, curată și complet independentă. O tehnologie antică, perfecționată să rodească la simpla comandă omului. Alchimia din umbră, farmacia ascunsă în frunză. Din păcate, omul modern a păstrat din această plantă doar fascinația pentru fructul zemos și hipercaloric, ignorând aproape complet uzina biochimică, de o complexitate uriașă, aflată chiar deasupra lui, frunza de smokin. În timp ce pulpa fructului excelează în zaharuri și fibre, aparatul foliar al pomului deține o densitate de metaboliți secundari, cu un potențial farmacologic mult mai agresiv și mai profund, validat astăzi nu doar de medicina etnobotanică, ci și de analizele de laborator de înaltă precizie. La nivel celular, frunza de Ficus carica funcționează ca un bioreactor natural. Atunci când este preparată sub formă de extract sau de coct controlat, ea eliberează o amprentă biochimică unică, dominată de compuși fenolici, acizi organici și flavonoide specifice, precum rutina, quercetina și luteolina. Cel mai spectaculos aspect clinic, documentat în studiile de medicină metabolică, este efectul său hipoglicemiant remarcabil. Extractul din frunze de smoking conține molecule bioactive, care intervin direct în metabolismul carbohidraților. Aceste substanțe reușesc să îmbunătățească dramatic sensibilitatea receptorilor celulari de insulină și să moduleze activitatea unor enzime cheie, din ficat, cum ar fi glucozos-6-fosfataza. Rezultatul clinic este o stabilizare a indicelui glicemic și o reducere semnificativă, documentată în studii clinice pilot, a necesarului de insulină exogenă pentru pacienții care suferă de tulburări metabolice severe sau diabet de tip 1 și 2. Este practic un regulator fin al glicemiei pe care biologia l-a sintetizat cu mult înaintea laboratoarelor moderne. Dar adevărata armă biologică a acestei plante
devine vizibil abia atunci când rupem o frunză sau o ramură tânără. Din canalele laticifere ale scoarței începe să se scurgă un fluid dens, opac și viscos, latexul de smokin, numit popular lapte. Această substanță nu este o simplă sevă de protecție, ci un cocktail fitochimic de o agresivitate extremă. Latexul este saturat cu furanocumarine, în special psoralen și bergapten, compuși organici cu puternică activitate fototoxică, capabili să interacționeze cu ADN-ul celular atunci când sunt expuși la radiațiile ultraviolete. Din acest motiv, în medicina empirică, latexul a fost folosit de milenii pentru cauterizarea biochimică a negilor și a formațiunilor tumorale cutanate benigne. Însă, dincolo de furanocumarine, laptele smokinului conține o enzimă proteolitică de o importanță crucială, ficina pură. În biologia moleculară actuală, ficina este intens studiată pentru o proprietate revoluționară, capacitatea sa de a degrada și de a dizolva biofilmele bacteriene. Multe bacterii patogene devin imune la antibiotice, deoarece se baricadează în interiorul unei matrice protectoare, un scut biologic care blochează medicamentele clasice. Ficina din latexul de smokin atacă tocmai această matrice, dizolvând proteinele structurale ale biofilmului și lăsând bacteriile complet expuse în fața sistemului imunitar sau agenților antimicrobieni. Acolo unde antibioticele de ultimă generație încep să eșueze din cauza rezistenței bacteriene, enzima din smokin oferă o soluție complet diferită, mecanică și enzimatică. Ne aflăm în fața unei anomalii medicale, o veritabilă farmacie naturală, cu un potențial uriaș în oncologia cutanată, diabetologie și infecțiologie, pe care majoritatea oamenilor o lasă în fiecare toamnă să cadă pe pământ, să se usuce și să putrezească în mod inert, fără să-i bănuiască vreodată valoarea reală. Smokinul reprezintă o anomalie fascinantă a naturii, o plantă care a învățat să-și ascundă florile de restul lumii în interiorul unei capsule etanșe, dar care, în mod paradoxal, s-a lăsat modelată, salvată și rescrisă de mâna omului, pentru a deveni unul dintre primii piloni alimentari și logistici ai civilizației umane. Manipularea sa genetică, început acum 11 milenii și perfecționată de-a lungul generațiilor prin izolarea soiurilor comune, ne arată că strămoșii noștri nu erau doar simpli culegători, ci bioingineri rudimentari capabili să modifice software-ul naturii. Ei au decuplat rodirea de capriciile unei insectee microscopice, transformând o plantă sălbatică și restrictivă într-o clonă perfectă, curată și independentă, capabilă să ne ofere hrană la simpla noastră comandă. Astăzi, cufundați în tehnologie și rătăciți în goana după consum rapid, am început să simplificăm periculos această moștenire. Am redus smokinul la un simplu produs de supermarket, la un desert sezonier sau la o dulceață fină, ignorând cu desăvârșire uzina biochimică din frunzele sale și lecția de istorie din ramurile sale. Am uitat că fiecare bobiță sterilă pe care o mestecăm este dovada unui pact vechi de mii de ani între om și regnul vegetal. Smokinul rămâne un cod biologic antic pe care omenirea l-a descifrat în zorii existenței sale. Iar datoria noastră, a celor care încă ne mai oprim în fața misterelor lumii vii, este să nu lăsăm această cunoaștere să se piardă. Data viitoare când veți trece pe lângă un smokin, să-l priviți cu respectul cuvenit unui monument istoric. Pentru că, încapsulat în dulceața fructelor sale, se află povestea supraviețuirii și a geniului nostru, al oamenilor. Vă mulțumesc că ați călătorit și astăzi alături de mine și dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Până data viitoare, vă doresc numai bine!